Spată de porc dezosată, proaspătă, origine Uniunea Europeană, la 17,95 lei kilogramul. Preț la achiziția a minimum 9 kg. Și suc Fruity Fresh, 2,5 litri. Diverse sortimente la 5,68 lei bucata. Preț la achiziția a minimum 18 bucăți. Valabil în limita stocului disponibil, exclusiv în magazinele fizice Metro. Metro, succesul tău e afacerea noastră. Susțineți favoritele din handbal astăzi de la ora 17. CSM București întâlnește pe Gheor în Champions League, în direct la Digi Sport 1. Ai super meciuri în Superliga. Astăzi, de la ora 18, FCU Craiova 1948 întâlnește pe Oțelul Galați și promite un meci incendiar. De la 21, spectacolul continuă cu Dinamo Farul Constanța. Susțineți favoriții pe Digi Sport 1. Pro FM Ploiești. Doamna, de ce se bucură cățelul dumneavoastră? A aflat că toată luna septembrie la Zoo Center beneficiezi de 20% reducere la toată gama de lese și zgărzi Walkit. Zoo Center. Ieftin și bun pentru animale. În Ploiești, pe strada Târgoviștei numărul 1, lângă benzinăria Petrom Vest.